O să mergem cu camionul negru, cu remorca asta galbenă. Și dacă nu vă uitați la videoclipul ăsta și nu vă abonați, cu mine ați terminat-o. Vremea e bună, totul e frumos, vedeți ce frumos e afară peisajul. Merge foarte bine aerul condiționat la mașina asta. N-am mai fost niciodată la firma aia, sunt curios și eu să văd care e situația. Și se lucrează pe aici, pe la autostradă. Uite băieți, acolo sus în soare săracii de ei. Îți dai seama ce condiții au oamenii ăștia de lucru. Ce să vede acolo, numai nori negri. No, că acum deja plouă destul de bine. Aici nu pare că au avansat foarte mult lucrările. Mi-am tăiat niște roșii, am niște caș, cârnați. E așa cu două capete Valea Oltului. Și frumoasă și nașpa. Abia m-am așteptat să mă opresc să le pot curăța. E ora 9 fără 3 minute. Uite-te și la prostovanul ăsta. Dacă nu încetineam, direct în ălea intra. Gata, mi-a făcut băiatul de aici de la poartă intrarea. Salutare oameni minunați! Astăzi e duminică, 21 iunie. Ieri în 20 am primit permisul și astăzi pornim în prima cursă. Cred că v-a fost tare dor de cursele de la camion pentru că am văzut că celelalte videoclipuri nu prea v-au plăcut din păcate. O să mergem cu camionul negru, cu remorca asta galbenă și se anunță vreme bună. Avem de mers până în Bolintin Deal și hai să-i dăm drumul la treabă. Eu sunt de vreo oră aici la garaj, m-am instalat un pic, dar am avut tare mult de instalat. Pătură, mâncare, lucrurile mele ce le mai aveam, le-am pus în camion și n-am vrut să pierd timpul cu filmat în timp ce pun lucrurile alea. Dar acum ați pregătit, am cuplat și remorca că nu era cuplată. O să vă arăt data viitoare cum se cuplează și remorca, v-am mai arătat. Acum ați gata de drum, chiar e vreme frumoasă și trebuie să mergem să alimentăm și să pornim la drum. O să mă duc cu camionul ăsta negru aproximativ 2 săptămâni, după aia poate o să mă duc cu camionul alb. Aici e și camionul nostru alb și camionul lui colegu, dar eu primele 2 săptămâni o să fiu cu camionul negru, cu neagra, cum îi zicem noi, și e ok. Hai să-i dăm drumul la treabă. Am pornit acum camionul, i-am dat drumul la ce să meargă că tătătăt am transpirat până am schimbat remorcile. Acum trebuie să completăm o diagramă și atunci în prima rubrică numele șoferului, locul de unde pornim din satul mare, data am zis că e 2106, numărul satul mare 70 Dum, kilometri de pornire pe rândul din mijloc, care dați pentru atestat, să știți. Ok, punem diagrama aici la locul ei, să-mi resetez și timpul de condus, trip data, speed time, drive time, delete, să știu cu cât pornesc la drum. Și aici, după schițele de la Dubiță, începem o rubrică de condus. Și atunci îi data de 2106, trec și kilometri aici. Așa să știm, și ora 10 și 25. Cred că totul e în regulă să putem porni. GPS-ul încă nu mi l-am setat, dar l-o setat mai încolo. Am cuplat, am verificat și documentele. Trebuie să mă duc să alimentez și iau telefonul, că aici trebuie să văd cu porțile astea, să le închid, să le deschid. Aici e și dubița mea, nu cred că vi dor de ea. Și stai să văd care portă e aici, mă frate, că așa mă nervează porțile astea. Așa, să deschide și porta 2. Și apoi după ce ies în drum, trebuie să dau să se închidă porțile. Hai să pornim. Am verificat și documentele. Totul e în regulă. Taloanele, CMR-ul, licența de transport. Pot ieși aici în drum. Și pot să dau pe poartă să se închidă. Gata, în sfârșit la drum. Sper să fie o cursă bună, fără probleme, fără incidente, vremea e bună. Să mergem așa cu bine, așa ca de prima cursă să meargă totul grozav. O să mă opresc imediat aici în satul mare să alimentez la Rompetrol. Și gata, pot să pornesc liniștit la drum. Parcă n-am lipsit nici măcar o zi, așa mă simt. Trebuie să fiu atent și să conduc cu grijă, să nu mai avem probleme, să nu mai avem necazuri.
No, vi-a fost dor de un videoclip de la camion. Eu cred că vi-a fost dor, că toată lumea ați așteptat, orice am postat, tot videoclipul la camion ați vrut. Uite că a venit. Deci dacă nu vă uitați la videoclipul ăsta și nu vă abonați, cu mine ați terminat-o. Nu mai avem ce discuta. Mi-era dor și mie să stau așa un pic la volan, să văd totul de sus, să mă duc într-o cursă. Mi-e dor să mă duc un pic și în Polonia, că n-am mai fost de mult în Polonia. Ultimele curse tot în satul mare le-am făcut, adică de la satul mare la București. Înainte să rămân fără permis, acum tot în București 2 săptămâni, dar asta este. Important e că răcește și clima asta un pic, că de nu mi-era de cald de numai după ce am cuplat toate alea. Urcăm aici pe centură și povestim imediat când ajungem la benzinărie. Să vedem care e situația aici, sper să nu fie aglomerat, e duminică dimineața. Nu cred că ar trebui să avem probleme. Sper să nu fie ceva cisternă acolo, știi? E liber. Perfect. Hai să alimentăm. Dăm plata în magazin. A dat un pic prea în față camionul. Și începem alimentarea. Mamă, dar ce cald e afară, e o vreme de numai. Mă duc să mai dau o tură roată camionul până se alimentează. Totul pare în regulă deocamdată aici la camion. Acum să alimentăm și să pornim la drum. 9 lei și 9 bani e motorina. Ce vremuri când în iarnă băgam cu 7 și ceva, nu? 500 de litri, 4545. Nu e ușor să faci transport. Mă duc să plătesc și pornim la drum cu adevărat. Totul e în regulă, am alimentat, diagrama e ok. Hai să-i dăm drumul la treabă. Doamne ajută să avem o cursă bună și frumoasă. Să nu fie nașpa pe Valea Oltului. Măcar astăzi să fie mai lejer dacă e duminică. Acum, după ce am alimentat, chiar pot liniștit să conduc. Rezervorul e plin, am băgat 500 de litri. Aici trebuie să mă întorc la sensul giratoriu. Mă bag un pic și pe banda asta la altă, că vine mașină mică. Sper că nu se bagă pe lângă mine. Nu se bagă. Au văzut ce intenții am. Păi ciudat, n-am mai condus de 40 de zile și apoi abia am condus după ieri un pic, astăzi până la garaj și acum direct camion, știi? N-am mai condus mașini de alea mici. No, povestim un pic mai încolo când ajungem spre zonele alea mai frumoase, pe mese, să vedem cum se prezintă Meseșul înverzit, să vedem ce-o mai lucra băieții aia pe acolo, pe la autostradă. No, reconfigurare traseu, prietenilor, nu mă mai duc astăzi la București duminică, mă întorc înapoi spre satul mare, spre centura orașului satul mare. Am ajuns până în Mădăras, aici în primul sat, și apoi m-a sunat șeful că a fost o încurcătură și că abia marți descărcarea la marfa asta și să respectă programarea de descărcare acolo la firma la care trebuie să mă duc să descarc. Așa că mă întorc astăzi înapoi acasă și asta este. Am pornit așa cu chef, cu energie bună și atât am condus astăzi, de acomodare cumva, să-mi intru în formă. Dar măcar am alimentat camionul, mi-am adus lucrurile aici, numai bine trebuie să-mi aduc și o pătură, că eu aveam în alt camion, dar au luat-o șeful, că o crezut că e a lor. Trebuie să mă pun să-mi aduc și lenjeria de pat
Asta era în celălalt camion, în Alba, dai plapuma, îți dai seama, n-am nevoie de plapum acum pe 30-40 de grade. Am alimentat camionul, am cuplat remorca, totul e pregătit acum. N-am ce face. Mă duc înapoi, fac pauză și mâine pornesc. N-avea rost să mă duc astăzi la București și să stau o zi întreagă acolo degeaba în București. Mai ales pe căldura asta, știi? Mă bucur măcar de weekend, de duminică. Nu că am ceva planuri mari, că oricum nu vreau să lucrez nimic la Dubița astăzi. Mă odihnesc și apoi după aia oricum încep lucru și o fită pe drum și asta e situația. Mă duc încolo la garaj, parchez, îmi iau mașina, mă duc acasă și ne vedem mâine dimineață când chiar pornesc în cursă. Gata, dragilor, am pornit la drum, astăzi e luni, ora 10:45 de minute, abia am ieșit de aici de la noi de la garaj și apoi acum pornim așa încet spre capitală. Mă duc așa lejer, oricum trebuie să fac și pauză, poate încă mai prind un pic de restricție acolo pe Valea Oltului, poate mai fac și acolo pauză, după care ajung până în Bolintindial. Până acolo trebuie să mă încadrez într-un program de 9 ore. Am pornit la drum, e o zi frumoasă și astăzi, e cald, bine măcar că merge clima, aerul condiționat și dăm bătaie așa înainte. Povestim un pic mai încolo când ajungem în partea aia unde e mai frumos pe la Zalău, să vedem ce au mai lucrat pe acolo pe la autostradă. Și sper doar să avem o cursă frumoasă, prima cursă după ce am luat înapoi permisul. Doamne ajută să fie totul bine. Suntem aici pe centură la Zalău, totul de curs perfect până aici, vremea e bună, totul e frumos, vedeți ce frumos e afară peisajul, că totul e înverzit. Mă simt bine, totul decurge frumos până acum. Mi-a fost un pic dor și mie așa de volan, deși să vă zic sincer, n-am avut timp deloc să mă plictisesc. Cu o informație, vreau să ajung la Fericei. Fericei? Nu știu unde e aia, nu pot să-l ajut pe băiatul ăla. N-am avut deloc timp să mă plictisesc în astea 40 de zile. O trecut timpul, uite așa, parcă am pușcat din deget și o zburat 40 de zile. Prima săptămână după ce n-am mai condus, nu știu, de vineri sau de când m-am oprit și n-am mai condus, că n-am mai avut dovada. Sâmbătă m-am dus la Cluj cu o jucat rapid aici la meci, m-am dus cu băieții, după aia am văzut anunțul cu Duba, duminică, luni m-am dus în Sibiu. Am stat în Sibiu o zi, am venit înapoi acasă cu Duba, cu un prieten, au venit după mine, adică doi băieți au venit, ca unul să conducă mașina cu care au venit unul Dubița. După aia am fost cu Dubița la Reare, am fost să-i schimbăm parbrizul și tot am mai avut așa de umblat cu Dubița și a trecut o săptămână fără să-mi dau seama că n-am permis, știi? După care am zugrăvit la sora mea acasă câteva zile, aproape o săptămână, au trecut acolo cu lucru, cu zugrăvitul de dimineața până seara, după aia m-am odihnit vreo 2 zile. După care am început lucrările la Dubița acolo în spate, o fost mașina la Soponar, la Carua Soponar și au trecut timpul, nici nu mi-am dat seama că îs fără permis. Chiar n-am avut timp să mă plictisesc și nici nu știu când au trecut 40 de zile. Au trecut foarte, foarte repede. Dar au trecut cu bine, bine că mi-am luat înapoi permisul, trebuie să am grijă acum de el. Ce frumos e tot înverzit pe aici, pe Meseș. Acum am trecut de Zalău, mergem încolo spre Cluj. Eu am descărcare mâine dimineață la ora 7, astăzi o să ajung acolo la firmă, mă parchez, dorm și dimineața descărcăm. Suntem încărcați cu mașini de spălat. Așa că trebuie să mergem un pic mai încet, că sunt destul de grele. Nu eu am încărcat remorca asta și am primit-o. Îs cu neagră, cum ați văzut. Mi dor și mie de albă, dar acum lucră un coleg cu ea și nu am mai deranjat să-și mute el iarăși lucrurile. Poate o să mai lucrez și eu cu ea, după aia vedem. E vorba să lucrez acum 2 săptămâni cu mașina asta neagră. După care mai vedem noi ce se mai întâmplă. Dar merge foarte bine aerul condiționat la mașina asta. Deja am redus și gradele să nu fie chiar așa de rece aerul condiționat și am redus și ventilatorul să nu sufle atât de tare aerul. Acum suntem aici în curberile astea, ne apropiem încet de plăcintărie. Vreau să mănânc și o plăcintă, că mi se face foame deja încet, încet. Mi și poftă, vă zic sincer, și
Mai târziu o să mănânc o câmpenească de asta adevărată, dar o să vedeți mai încolo. Astăzi nu cred că mă opresc la mici. Deși cu siguranță vă așteptați să opresc la mici, nu? Se murdărește destul de tare parbrizul și n-am nici apă de parbriz, lichid de parbriz, trebuie să bag. Dar când o să mă opresc la pauză, o să mai curăț eu parbrizul, să se vadă bine prin parbriz. Dar uite ce frumos e așa vara, când totul e înverzit, asfaltul e uscat, fără probleme pe drum. Altfel e peisajul pe aici, nu? Cât am așteptat eu să vină vara. Mamă, dar așa de încărcat că abia urcăm pe aici pe Meseș. Nu prea v-au plăcut videoclipurile ce le-am postat în afara camionului, din păcate. V-ați uitat o parte dintre voi, dar nu toți. Bineînțeles, vă plac videoclipurile astea cele mai mult. Dar acum am revenit la camion, așa că dacă nu ești abonat, te rog să te abonezi. Apasă butonul de like, lasă-mi un mesaj dacă te bucur că am revenit la camion sau nu. Și acum nu știu când o să mai lucrez la Dubiță. Vă dați seama că nu prea o să am foarte mult timp. Dacă în timpul săptămânii conduc, ajung acasă, mă odihnesc, poate mai editez un vlog de aici de la camion și nu știu cât o să apuc acum să fac la Dubiță în perioada asta ce urmează. Dar acum oricum mai trebuie să mai strâng niște bani, așa că am revenit la camion și camionul o să fie pe primul loc. Chiar dacă îmi doresc eu să fie Dubița gata cât mai repede. Îi luni, sper să nu fie foarte aglomerat acolo pe Valea Oltului, pe la Dedulești. O să văd pe la ce oră ajung acolo. Acum e 12:30, abia la 5:30 să dă drumul la circulație pe Valea Oltului. Dar dacă ajung acolo și încă nu-i 5:30, mai facem o pauză și după aia cred că la fix îmi ajunge și mie timpul să ajung până la firmă unde trebuie să descarc mâine dimineață. N-am mai fost niciodată la firma aia, sunt curios și eu să văd care e situația pe acolo, care e procedura. Mă bucur deocamdată de cursă, de priveliște, e ok. Important e să nu avem probleme pe drum și apoi tot e în regulă. Și se lucrează pe aici, pe la autostradă. Ne-au băgat pe aici, pe unde era mai de mult parcare, pe aici nici nu era drum, drumul e pe aici prin stânga, de fel. Și de acum încolo o să începem să vedem și lucrările de la autostradă. Au făcut și sensul ăsta giratoriu. Ce fain o să fie să o tot iau pe aici așa încolo și să mă duc spre Cluj. Vine ea și ziua aia. Acum sunt curios să văd acolo mai încolo cum avansa lucrările. Pentru că atunci chiar se lucra foarte intens, înainte să rămân fără permis. Mai avem 48 de kilometri până la Cluj, până la București 528. În față pare că se norează un pic, nu mai e așa de senin cum a fost când am pornit eu din satul mare, dar asta este. Mă apropiu încet de Plăcintă, mai am 30 de kilometri până să urc pe autostradă. Să-mi iau o plăcintă, fac o pauză de 15 minute acolo la plăcintărie și apoi după aia mă duc mai departe. La următoarea pauză o să fac pauză jumătate de oră și în total 15 minute prima dată cu 30 după aia, facem 45 de minute și abia după aia mi se resetează timpul de condus pentru colegii mai începători. Până aici am condus 2 ore și 15 minute. Ia ce fain a fi și pe acolo pe sus, pe unde circulă autostrada. Să vedem aici, o mai lucrat ceva pare că o mai lucrat. Dar văd că nu-i terminată balustrada, marginile mai au încă de lucru aici sus. Ce ridicată e autostrada aici față de drumul ăsta național. Dar deja și pe GPS îmi apare porțiunea asta de drum de autostradă. Fai peisajul aici înainte de Topa. Uite și scrie acolo, mai avem 2 km. Totul e înverzit, frumos afară. Altfel se simte față de iarnă. Atâta timp cât stai cu motorul pornit și îți mere AC-ul. Dacă stai pe loc și n-ai climă de staționare, e destul de nașpa să stai pe căldurile astea. Să încerci să dormi, să te odihnești. Aici e un pic de nivelat drumul. Încolo văd numai spre Meseș că era mai norat.
Încolo spre Cluj am văzut că deja era iarăși destul de senin. Apoi acum să vedem, ne prinde ceva ploicică de vară pe drum sau nu. Vedeți ce nașpa e vremea acolo în față. E norat acolo, sigur plouă. Topa Mică, am ajuns. Salut, Andrei. Hai să oprim stația asta, că oricum vreau să mă opresc la Topa Mică, după aia urcăm pe autostradă. Acolo nu mă ajută cu nimic pe autostradă stația. Un singur loc este de parcare, locul meu e ocupat, mai este dincoace. Ca să mă opresc la plăcintărie. Ba nici aici, bă, nu îmi spune că noi avea loc. Am loc, cred că am loc aici în spate la mașina asta mică. No, da, și că am avut loc. Opresc farurile, e 13 și 12 minute aici. Mă duc să-mi cumpăr plăcintă și apoi povestim după aia. Mă duc așa frumos pe jos până acolo în curbă. Gata, mi-am luat două plăcinte. Una telemea cașcaval și șuncă. Și una cu brânză dulce. N-am încercat niciodată asta cu brânză dulce. Și am stat 17 minute. Am pornit camionul să meargă clima, mamă, dar ce căldură e afară, frate. Te sufoci de cald, nu altceva. Beau o gură de apă și pornesc la drum mai departe. Apa e bună, rece de aici din frigider. Și acum putem porni la drum. Și acum după mașina asta pot să mă duc și eu. Am trecut pe aici, pe lângă casele astea de pe partea stângă și am văzut un băiat ce făcea baie la lighean. Ca pe vremuri la țară. Se pare că se mai practică încă. Mi-a adus aminte de copilărie. Uite aici la casa asta. Și acum era acolo băiatul. În boxer, tătătătud. Mai că s-a turnat apă pe el, dar nici nu e mic băiatul, că părea că are vreo între 15 și 17 ani, 100%. Nu, am rezolvat și problema asta cu plăcintele. Mă duc mai departe. Acum, după satul Topa, urmează să vedem mai bine lucrările la autostradă. Chiar sunt curios și eu. Hai să lăsăm camera pornită să vedem ce-au mai lucrat băieții. Cât timp am lipsit eu. Uite că au unit aici și drumul. Nu știu dacă era ultima dată. Uite băieții, acolo sus în soare, săracii de ei. Îți dai seama ce condiții au oamenii ăștia de lucru. Lucrat bine aici băieții. Că văd că au unit drumul. Nu numai aici deasupra la drum. De macaralele cum stau toate ridicate pe sus. Au pus tot drumul, au pus transversalele alea, văd că le-au pus pe toate. Nu erau peste tot puse. Se lucrează intens. Stau bine băieții. Avem șanse să circulăm cât de curând pe aici pe drumul ăsta. Aici în față iară să lucra aici la picioare. Acum deja văd că au început să pună și aici transversalele astea. Se lucră bine. O construi și acolo în față capătul unde o să fie transversalele montate. Lucră. Se vede treabă. E bine aici în mașină la aer condiționat. Păcat că n-avem și climă de staționare, dar deja vreau prea multe de la mașina asta veche, așa-i? No, dar nici în față. Ce să vede acolo? Numai nori negri. Apoi cred că ne aprinde și ploaia pe drum oricum. Avem 2 ore și 33 de minute conduse. Undeva oricum încolo o să facem și o pauză de 30 de minute pentru că deja am stat 15 minute. Și apoi în total e 45 și mi se resetează timpul de condus. Nu știu ce a fi de plăcintăria asta aici la Topa după ce se dă drumul la autostradă, că na, toată lumea, mașini mici, mașini mari, toți o să circule pe acolo. Din păcate atâta le mai merge afacerea până să dă drumul la autostradă.
Probabil o să mai meargă și după aia, no, o plăcintărie, acum sunt 3. Dar îți dai seama, nu la capacitatea la care merge acum. Poate, eu știu, 10% mai rămâne din capacitatea care o are acum. Așa, cine circulă pe aici prin sate numai. Că în rest, cine o să mai circule pe aici pe drumul ăsta? Doar localnicii. În rest, toată lumea pe autostradă. Avem și aici o bucățică de autostradă care trece pe deasupra drumului pe care circulăm noi. S-au lucrat la autostradă. Aici drumul era așa drept, acum l-au făcut pe aici pe sub autostradă. Au ridicat și nivelul pământului să ajungă la nivel cu autostrada. E fain să vezi așa cum se lucră și cum evoluează lucrurile. Am ajuns și pe autostradă și cam așa e situația în momentul de față. Fulgeră destul de tare. Cu siguranță o să ne prindă un pic de ploaie și pe noi, dar n-are nimica. Suntem bine aici în camion. S-a închis destul de tare vremea. La cât de frumos a fost când am pornit eu, acum tare nașpa arată. Și acum începe și aici să picure așa un pic. Măcar ne curăță parbrizul, nu? Nu, că acum deja plouă destul de bine. Vă duc mai departe și apoi vedem cum o să fie drumul mai încolo. În ce situații se prezintă. Sincer, când am pornit de acasă nu mă așteptam așa la ploaie. Am trecut de Alba Iulia și mă bag aici la parcare să vedem dacă avem loc să facem restul de pauză de 30 de minute. Am 4 ore și 7 minute conduse. Și apoi nu știu cât de aglomerat o să fie un pic mai încolo, cum sunt lucrările astea, restricțiile. Și apoi am zis că mai bine încerc aici să fac o pauză. Oricum după aia cred că mai trebuie să facem o pauză. Depinde cum o să se circule. Aici așa facem o pauză. Hai să-mi și notez aici cât am condus, să nu uit. Am condus 4 ore și 8 minute. Apoi după aia știu că pornesc liniștit, că am venit odată pe aici și era foarte aglomerat. De aici, de la Sebeș încolo spre Sibiu. Sunt două benzinării, MOL și OMV, dar erau foarte aglomerate din cauza restricțiilor de pe Valea Oltului. Așa că facem aici o pauză rapid și după aia mă duc liniștit. Mă întind un pic în pat, nu o să dorm sau ceva, stau doar întins. Încă plouă afară, vedeți și voi, dar măcar ne-a curățat parbrizul. Urâtă vremea asta. Povestim mai încolo un pic. No, acum ajungem aici la Valea Oltului să coborâm de pe autostradă. Vreme nașpa, a plouat mai înainte torențial. Vorbeam la telefon și n-am mai pornit camera. Dar foarte, foarte urâtă vremea. Și încă e 4 și 50 de minute. A trebuit să mă opresc să fac o pauză de 45 de minute. Că până la 5 jumate sunt restricțiile și apoi n-aș vrea să mă trezesc că iau amendă sau ceva. Uite, acum pornesc stația să vedem ce mai zic prin stație. Aici nu pare că au avansat foarte mult lucrările. Au lucrat ceva băieții, dar nu se vede chiar așa de mult. La autostradă mă refer. În schimb văd acolo în față la tunel, se vede că se lucrează. Am pornit stația, apoi să văd ce se aude prin stație. Acum important e să se circule bine pe aici și la Dedulești. Apoi în rest bine a fi. Am crezut că vă arăt Valea Oltului așa frumos, cu soare, cu vreme bună, dar uite că deocamdată nu ni se arată. Când ne întoarcem înapoi. No, gata, m-am oprit aici pe Valea Oltului la un pic de pauză. N-are rost să forțez. 4:57 stau și fac un pic de pauză și apoi după aia știu că mă duc liniștit. Alți colegi ziceau prin stație că circulă, dar eu oricum mai am nevoie de o pauză ca să ajung până acolo la firmă. Că nu mă încadrez de acolo de unde am pornit de la parcarea aia până la firmă. Am condus deja o oră și un pic și mai am 3 ore și 50 mi-arată pe GPS. Plus dacă o să fie aglomerat la Dedulești,
mai nașpa o să fie. Așa că fac o pauză mică aici, mă relaxez un pic, după care mă duc mai departe la treabă. Te vedeți, camioane circulă foarte multe. Acum nu știu dacă să opresc, nu să opresc la pauză, băieții, treaba lor. Fiecare le știe pe lui. Eu am 10 puncte acumulate acolo la permis și apoi acum când am fost să-mi iau permisul sâmbătă, au zis doamna aia de acolo, vezi că ai 10 puncte, la 15 puncte îți trimite invitația acasă, poliția să predai iară permisul. Așa că trebuie să stau cu minte și să nu mai adun puncte. Celelalte puncte le-am luat atunci când am venit odată de la București spre Satul Mare și la Zalău, acolo pe undeva am luat amendă. Au trecut câteva luni de atunci, nu, dar abia peste 6 luni să șterg punctele alea. Trebuie să nu mai fac prostii, să mă duc așa frumos. Gata, am făcut o pauză de 45 până la urmă. Mă dau un pic în spate să am mai mult loc să ieși de aici din parcare. Și apoi acum aștept momentul potrivit să pot ieși, să nu vină mașini. Am zis că fac prima dată numai 15 minute și mă duc, dar apoi după aia atât am stat, hai că stau. Fac 45 aici și apoi vedem noi ce mai fi mai încolo spre București. No, chiar acum vin o grămadă de mașini din spate. De fapt, uite, după mașina asta pot să mă duc și eu. Îmi pare rău pentru mașina din spate ce nu a apucat să treacă de mine, dar asta este. Între timp s-a oprit și ploaia. Acum sper doar că se circulă bine pe aici pe Valea Oltului. Acum e ora 5 și 42 de minute. Și în mod normal timpul ce l-am de acum încolo ar trebui să-mi ajungă până la București. Cu Tăcu, Dedulești, cu orice ar fi mai încolo. Mai am 3 ore și 50 de minute până la firmă, zice GPS-ul. No, și aici pare că s-a mai luminat un pic după ce a plouat, dar tot nu e așa cum așteptam eu să fie. Adică soare, senin, frumos. Dar nu-i nimic, că acum tot vară îi, tot o să ne bucurăm și de vreme frumoasă. Au trecut multe camioane pe lângă mine și după ce m-am oprit și după ce a fost ora 5 și ceva. Dar apoi acum eu am zis că stau, îmi fac pauza liniștit și apoi după aia pornesc mai departe la drum. Și sper să fie bine mai încolo, să nu fie blocaje sau din alea. Așa, oricum e frumos să vezi totul înverzit, chiar e superb. Sper că vă place și vouă la fel de mult cum îmi place și mie. Hai că vă arăt mai încolo dacă e cumva aglomerație sau ceva. Ia uite, construiesc și pe aici pilonii la autostradă. Pe acolo a fi autostrada, foarte interesant. Da, din păcate aici deja e prima coadă. Mă așteptam să mă duc un pic mai mult, dar abia am ieșit de acolo și deja e coadă. Și dacă stăm aici în trafic și nu circulăm deloc, adică merem 2 minute, după aia stăm 15 minute, mi-am scos mâncarea, mă pun să mănânc, mi-am tăiat niște roșii, am niște caș, cârnați, slănină de aia fiartă cu boiaș cu usturoi și mă pun să mănânc, că măcar să fiu mâncat dacă stau aici în trafic degeaba. Foarte, foarte nașpa să circulă. Arată bine? Cum vi se pare? Eu zic că e destul de bine. Mă pun la masă, povestii mai încolo, că sigur mă prinde seara aici pe dealurile astea până la Dedulești. Vii cu chef, cu energie și vrei să lucrezi și apoi stai aici degeaba în trafic ore întregi, îți strică tot cheful de lucru chiar dacă ești în prima cursă după 40 de zile. Asta este din păcate Valea Oltului. No, am terminat de mâncat, am mâncat foarte bine, am avut timp suficient să mănânc, n-am apucat încă să-mi strâng chiar tot de aici de pe pat, pâinea și tava, să le pun înapoi sus, dar am apucat să mănânc și asta e cel mai important. Am trecut de semaforul ăla, era un semafor acolo pe pod, să lucra la rosturile alea de la pod și apoi acum se circulă bine. De acolo, după ce am trecut de semaforul ăla, chiar s-a circulat așa într-una, fără oprire. Mai am 22 de kilometri până la sensul giratoriu de la varianta de ocolire pe acolo. Acolo o să mai stau un pic la semafor, după aia la ieșirea pe principală, după aia la Dedulești. Dar deocamdată aici se circulă, asta e important.
Sper să nu fie foarte mare coada acolo la Dedule, să nu stau nici acolo foarte mult. Ce s-a băgat tirul ăla în față la mașina asta micuță. Mă duc mai departe și apoi vă țin la curent, o să vă arăt ce se mai întâmplă, care mai e situația. Deocamdată s-o deschis cerul în partea asta, nu mai e vremea aia nașpa. Și aici la firmă unde o să descarc în Bolintin Deal, îs la 10 minute de Alexandru și Ruxandra, abonații care au venit să cumpere Fordul și cine știe, poate mă întâlnesc și cu ei, dar acum depinde la ce oră ajung. Ei amândoi mi-au scris să-i anunț să vină până acolo la mine, să-mi aducă ceva de mâncare, să ne vedem, să stăm un pic împreună, dar acum depinde de timp. Mi-ar plăcea și mie să-i văd și cu siguranță o să vreau să mă mai întâlnesc cu ei, dar nu știu dacă fix cursa asta. Că nu știu care-i treaba la firma asta la care mă duc acum, n-am mai fost niciodată, e prima dată. Dar dacă nu mai plouă și să circulă, totuși uite cât de frumoasă e Valea Oltului, nu? Ți-e mai mare dragul să treci pe aici să vezi munții ăștia când se circulă și totul e în regulă și nu stai cu orele în trafic. E așa cu două capete Valea Oltului. Și frumoasă și nașpa. Nașpa din cauza traficului, în rest de peisaje e superb. Cred că încet ar trebui să treacă și colegii mei pe lângă mine. Ei au fost la București, au pornit ieri. Și astăzi deja am văzut că au încărcat băieții și trebuie să se întoarcă înapoi. Dar deocamdată nu i-am văzut. Deși cred că ar trebui să ne vedem așa pe drum. Un alt lucru frumos e faptul că se întunecă foarte târziu. Acum e ora 7 și 8 minute și îi lumină fain afară. Și încă mai ține vreo 2 ore bune lumina asta. Ceea ce e grozav, nu se mai întunecă așa repede, nu mai circulă numai noaptea. Vi dor să vedeți videoclipuri și din Polonia. Și mie un pic dor să mă duc acolo în Polonia, la firmele alea noastre la care umblam de obicei. Și să facem așa, să pornesc din satul mare, să mă duc până în Polonia, mă întorc înapoi, după aia să vin până la București încărcat cu marfa din Polonia. Altfel trece timpul așa. Parcă trece mai altfel săptămâna decât să vii de 2 ori până la București și înapoi. Aici e foarte frumos pe podul ăsta suspendat, pe drumul ăsta suspendat. Ia! Chiar am prins camionul nostru. Hai să-l salutăm pe colegul. Salutare, colegule, drumuri bune! Doamne ajută, vezi cum mască-tă vâlcea ăștia, ISCTR-ul. Mulțumesc, tu aveai liber încolo. Intrări și cu Denis, imediat. Chiar mai înainte am povestit de voi că ar trebui să vă văd pe drum. Nu te mai aud prea bine. Drumuri bune să ai, te salut. Doamne ajută. Ați văzut Alba, camionul nostru cu care umblam în Polonia. Am știut eu că trebuie să-i prind încet, dar nici n-am sperat să-i prind așa pe cameră. Tocmai am trecut pe lângă o dubiță din aia ca așa mea Renault Trafic, dar era făcut ambulanță. Încă n-am văzut în viața mea o dubiță din aia Renault Trafic. Acum am văzut-o prima dată. Abia aștept să mai lucrez și acolo la dubiță, dar na, cum am zis mai devreme, trebuie să adun niște bani ca să mai lucrez la dubiță. Și așa, când mai am timp, câte un pic. Da, nu-i stres, nu mă grăbește nimeni. Important e să iasă frumos la sfârșit, să facem etapele corect. Chiar o zis odată un abonat că după ce am dus-o la Soponar, după aia am șlefuit un pic podeaua în spate. Dar nu a fost după mine, a fost după programul lui Soponar, când mi-a zis să duc mașina, încă el a vrut să o duc o zi mai repede sau dimineața. Eu am dus-o seară și am mai lucrat o zi în spate acolo ca să curăț cât mai mult în spate. Să nu fie mizeria aia mare acolo în spate ce-a fost. Așa ne-am sincronizat cu Soponar. Ia uite-mă că prindem verde la semaforul ăsta veșnic. Te salut, Denis, drum bun să ai. Tot în regulă, ești bine? Da, merge. Și uite, așa l-am prins și pe celălalt colega nostru. Am ajuns aici în coadă la Dedulești, 1,9 km coada, e foarte decent. Și cât timp stau aici, îmi curăț un pic oglinzile astea, cu o plouace așa de rău văd în ele. Abia am așteptat să mă opresc să le pot curăța. Altceva, tati, văd și eu ceva în ele. Mă duc și pe partea cealaltă.
Și apoi după aia nu știu dacă apuc să cobor să curăț și parbrizul sau nu. Dar e ok, dacă coada e numai 1,9 km chiar stăm bine. Nu știu ce face băiatul ăsta din față, dar suntem aproape de semafor și vreau să trecem și noi. Nu băiatul ăsta care îl vedeți voi pe cameră, mai este un camion înaintea lui. Ăla s-a pornit destul de greu de pe loc, deși s-a făcut verde la semafor aici la Dedulești. Și în sfârșit ajungem cu lumină aici, pe timp de zi, la Dedulești. Am și uitat cum se simte să vin coace cu lumină. Hai să vedem aici s-o mai lucra ceva, se vede ceva modificări. O săpată aici băieții ceva. Aici pe partea dreaptă lucrează ceva aici, dar nu prea îmi dau seama ce se întâmplă. Oricum deja și ăștia de cât timp lucrează aici, Doamne feri, numai nu se gata odată lucrările lor. No, dar asta este, am trecut și de semaforul ăsta, s-o circulat destul de ok. Coada de 2 km chiar e ok, nu mă pot plânge. Acolo, când m-am pus să mănânc pe Valea Oltului, la semaforul ăla a fost cel mai nașpa. În rest, cât de cât s-a circulat chiar ok. Aici la Dedulești, uite, chiar este loc să te oprești să mănânci dacă vrei. Dar acum nu mă mai opresc, bineînțeles, că am mâncat acolo. Cred că ce-a fost mai greu a trecut. Acum să nu fie ceva accident sau ceva și apoi în rest mergem destul de ok încolo spre București. Ajungem pe la 10 și un sfert, arată GPS-ul, aproximativ. Îți mulțumit. No, e ora 9 fără 3 minute. Suntem aici la Pitești, urcăm pe autostradă și mai avem 98 de kilometri până la firma unde trebuie să descărcăm în Bolintin Deal. Încă așa să ajung cu lumină până aici, n-am mai ajuns. Nici nu știu dacă am ajuns atunci la sfârșit de vară când am început eu lucru, în septembrie sau când am început eu lucru aici la firmă. Niciodată n-am prins așa lumină sau nu mi-aduc aminte, cel puțin acum cum a trecut iarna așa, tot pe întuneric, când am ajuns aici la autostradă, acum în sfârșit ajungem aici cu lumină, ia ce fain e afară. Acum mă pun frumos aici în spate la camioanele astea care merg, nu depășesc că nu vreau să mai fac prostii cu permisul. Oricum sunt ok cu timpul de condus, cu timpul de lucru. Cât am condus până aici de când am făcut pauză, stai să vedem. 2 ore și 26 de minute. Și mai am doar o oră și 5 minute. Deci suntem în grafic. Mă încadrez la fix. Ne vedem încolo spre firmă. Poate încă un pic de lumină mai prindem și acolo, cred. Chiar un pic. Sau deja atunci se întunecă. Dar oricum e șmecher să vii cu lumina asta afară. Uite-te și la prostovanul ăsta. Dacă nu încetineam, direct în ălea intra. Bă, dar ce ambiție are în el să accelereze fix când vede că îi se sfârșește banda. În loc să încetinească un pic. Nici nu mulțumește măcar cu avariile. No, am revenit la camion, trebuie răbdare. Mai avem 2,4 km până la firmă. Și mi-am pus și pe Google Maps să-mi zică mai exact unde e firma. Aici trebuie să o luăm la dreapta. Să vedem care e treaba aici cu înregistratul la poartă, cum pot să intru la ei în curte la firmă. Mă parchez și dimineața să rezolv problema, să rezolv cursa. Și îmi zice că trebuie să o iau tot înainte pe aici. Și acum pe aici, tot înainte. Și trebuie să mă duc cumva pe lângă autostradă. Am văzut deja firma de pe autostradă. Am văzut că au parcare destul de mare. Colegii cred că au mai fost pe aici, pe la firmă, eu n-am mai fost deloc. Mă gândesc că aici trebuie să-mi iau o vestă pe mine la poartă, bocancii de fier. Așa e la firmele astea mai mari. A, uite în față încă se vede că nu a pus de tot soarele. No, am ajuns cu bine, chiar s-a circulat bine, așa în mare parte acolo, pe Valea Oltului, doar acolo la început când am mâncat a fost rău și după aia chiar s-a circulat repede, la Dedulești a fost destul de ok.
Per total chiar a fost totul super ok. Și apoi mă pot pune și eu liniștit la odihnă, mă spăl pe dinți, mă schimb și mă pun în pat. Și apoi suficient pentru prima cursă. Cred că pe aici e intrarea. Hai să vedem pe la care poartă pot intra. Oricum mă dau jos și mă duc la birou și apoi vă explic după aia sau vă arăt după aia ce e de făcut. Gata, mi-a făcut băiatul de aici de la poartă intrarea. I-am dat doar buletinul și au zis să mă duc un pic în dreapta să mă parchez acolo și au zis că acolo e și birou. Pe dimineață la fix sunt acolo. A, uite și la râmpile astea aici. Hai că mă duc până mai în capăt să văd cum arată aici curtea asta. De aici parcarea e plină. Este un loc aici pe stânga. A, nu este loc acolo. Hai că mă dau cu spatele și parchez acolo mai în capăt. Cam asta e treaba. M-am parcat aici. Și mâine dimineață mă duc la birou și apoi vedem care e situația. La ora 7 am descărcare, îmi pun ceasul să sune la 7 fără ceva. 6 jumate, 7 și apoi aici în față văd că sunt râmpile. Nu știu exact care sunt râmpile de descărcare, astea chiar din fața mea sau alea mai din stânga. Da, văd eu dimineață, da. E ok, firma asta chiar pare că e ce trebuie. Bună dimineața, e ora 6 și 40 de minute și trebuie să bag la rampă. Am fost acum la birou și să bag în 29, e fix aici în fața mea lângă gardă. Trebuie să deschid din timp ușile. Că după ce ajung acolo la gardă nu mai pot să deschid ușile. Așa că pregătesc camera să băgăm împreună la rampă. Nici nu știu să mă dau direct aici sau mă duc, mă învârt și vin pe lângă gard să nu-l ating pe băiatul ăsta de aici, că am un gard în față. Păi bine că mă descarc așa de repede, adică o zis și șeful că aici să respectă programul. Am dormit destul de ok, m-am mai trezit, m-am mai foit un pic, dar per total a fost ok. Deja și deschide rampa acolo la mine. Hai că mai bine mă învârt așa că am mai mult loc. Am vrut prima dată să o iau direct în dreapta, dar am zis că decât să ating pe cineva, mai bine mă învârt aici. A fost destul de ok, azi noapte nu a fost foarte cald, nu am murit de căldură. Și aici la rampa asta trebuie să descărcăm noi. Mă duc să deschid ușile. No, hai să băgăm la rampă să vedem de mai reușim, de mai știm. Puteam să vin și mai aproape de gardul ăla. Da, am loc aici să mă îndrept. O să ridic un pic. Atâta, cred că. Mă duc să văd ce zic băieții acolo dacă mai trebuie ceva.
Perfect. No, acum aștept să mă descarce. E ora 6:50, la ora 7 zis că mă descarcă. Am băgat și la rampă. Puteam să vin din prima mai aproape de gard. Da, e ok și așa, nu e nicio problemă dacă te îndrepți un pic. Și apoi acum sper să mă descarce destul de repede. Dar trebuie să meargă repede treaba. Până ce mă descarcă, mă pun să șterg un pic parbrizul. Gata, oameni frumoși, am primit documentele. Semnat, ștampilat pe fiecare foaie care au rămas. Și acum putem porni înapoi la drum. Îmi bag documentele în plicul ăsta în care bag eu de obicei. Și asta este, pornim la drum. Gata cursa, oameni buni. Acum pornesc de aici din curte de la ei să văd pe unde trebuie să ies, că am văzut că mereu roată camioanele. Totul de curs perfect, cursa a fost fără nicio problemă. Un pic de aglomerație acolo pe Valea Oltului la început, dar după aia s-a circulat bine și nu pot să mă plâng, chiar a fost o cursă decentă. Acum mă duc să încărcăm la metro, încă nu știu exact pentru care metro, dar totul este în regulă. Sper că v-a plăcut videoclipul ăsta, nu uita să te abonezi dacă nu te-ai abonat, îți mulțumesc pentru asta. Vreau să ajung la 10.000 de abonați și la 10.000 de abonați să schimb sigla de pe YouTube, logo-ul meu, pentru că nu mai îmi place cel vechi. Așa că te rog să te abonezi să ajung la 10.000 să pot schimba odată sigla aia. Mulțumesc că ați fost alături de mine și cursa asta și ne vedem cursa următoare cu metro din București, nu știu exact încă pentru care destinație. V-am pupat, fiți prunși buni!